dar cu fiecare client în parte cu care am lucrat, cred că în ultimii 2 ani de zile, toți cei care au avut curajul să spună să pună punct relației, în decurs de, cred că cel mai târziu a fost 3 luni jumate, 4 luni, au găsit o nouă relație pe care i-a ajutat să se simtă împlinit, să se simtă iubit, care le-a oferit cu mult mai multe decât le oferise relația anterioară. Așa că dacă tu te afli într-o relație toxică, dacă tu te afli într-o relație în care simți că nu mai ești iubită, nu mai ești respectată, nu mai ești văzută, nu rămâne acolo de dragul amintirilor din trecut. Nu rămâne acolo de frica că nu vei mai găsi pe nimeni la fel ca acea persoană. Ai curajul să faci acțiune și ai să vezi că, exact ca în vorba care am spus-o, universul te va recompensa cu un nou bun.